Bun găsit, doamnelor și domnilor, la emisiunea Actualitatea Mara Media. Mai sunt 2 săptămâni până la sărbătorile pascale. Duminică se sărbătorește, va fi Duminica Florilor. Despre semnificațiile religioase ale acestor zile discutăm în prima parte a emisiunii de astăzi, alături de preotul Cristian Ștefan, reprezentantul Episcopiei Ortodoxe a Maramureșului și Sărmarului. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Așadar, această zi, luni, mai ce să spun, începem, ne apropiem cu pași repede de sărbătorile pascale. Iată că duminică deja vom sărbători Floriile, o sărbătoare de suflet pentru români. Vreau să ne spuneți pentru început câteva cuvinte despre semnificațiile religioase ale acestei săptămâni până la Duminica Floriilor. Da, am putea spune că s-a intrat în linie dreaptă spre marele eveniment al învierii Mântuitorului nostru Iisus Hristos, însăși pericopa evanghelică de ieri vine să ne pregătească pentru aceasta. Ne aducem aminte că Evanghelia de ieri ne pregătește atât pentru săptămâna patimilor, cât și pentru marele eveniment al învierii Domnului nostru Iisus Hristos. Acum, prin ceea ce am ascultat ieri în cadrul Sfintei Liturghii, aflăm că Mântuitorul Iisus Hristos le anunță pentru a treia oară ceea ce urma să se întâmple în Ierusalim. Suntem, cu alte cuvinte, pe drumul către Ierusalim, către intrarea în triumfală a Mântuitorului Iisus Hristos în Ierusalim. Am văzut că înșiși apostolii Mântuitorului nostru Iisus Hristos nu prea au înțeles mesajul acesta pe care l-a dat Mântuitorul ucenicilor săi, întrucât aproape că au tratat superficial această a treia anunțare a patimilor sale. Pe undeva ei erau și de înțeles, pentru că oricare dintre noi am fi fost în acele împrejurări, văzând pe Mântuitorul Iisus Hristos trăind în jurul lui aproximativ 3 ani de zile, știind puterea cuvântului său, știind minunile pe care le săvârșise, nu puteam să ne imaginăm cum să urmeze așa ceva, acest drum al Calvarului prin care avea de trecut. Ei au reținut doar atât, că va învia a treia zi, după ce li s-a spus că va fi dat spre judecată, va fi batjocorit, va fi oborât și îngropat. Și chiar mai mult decât atât, i-au cerut doi dintre ucenici să fie unul de-a stânga și altul de-a dreapta. Ori Mântuitorul Iisus Hristos atunci a venit cu un principiu atât de frumos care, dacă astăzi s-ar respecta, cred că altfel ar sta lucrurile între noi oamenii. Le-a spus: cel ce vrea să fie întâiul să fie slujitor celuilalt. Sau cine vrea să fie mai mare între voi, acela să fie slugă tuturor. Cred că dacă mai marii zilelor noastre, indiferent de domeniu, ar căuta să împlinească aceste cuvinte ale Mântuitorului, ar fi cu totul altă lumea în care trăim. Însă, din păcate, iată că n-au înțeles cei de atunci, nu înțelegem nici noi cei de astăzi. Și Mântuitorul Iisus Hristos a parcurs acest drum către Ierusalim cu multă tristețe în suflet. Întâi s-a petrecut acel eveniment cu învierea lui Lazar, era cea de-a treia înviere pe care o săvârșea Mântuitorul Iisus Hristos, tocmai pentru a pregăti mai bine marele eveniment al învierii sale din morți. Au fost învierile celelalte două, a fiului văduvei din Ain și a fiicei lui Iair, și iată că acum este această înviere a lui Lazar în cozi înainte de a intra în Ierusalim. Știm cum s-a întâmplat intrarea lui triumfală în Ierusalim, însă cu toate că era o atmosferă fastuoasă și frumoasă, știm că i-a fost pus pe jos covor de flori și se striga Osana. Era mare bucurie pentru că cei care îl primeau, cu mic, cu mare, sperau în el, credeau că el va fi conducătorul poporului ales ca să-i libereze din robie. Mai mult decât atât, prin el să devină stăpânii lumii. Pentru că așa era mentalitatea poporului ales în ceea ce privește această persoana lui Mesia. Ori spunea atât de bine Mitropolitul Antonie Pălămădeală al Ardealului,
cu toate că era mare bucurie și era atmosferă frumoasă, cineva totuși era trist de florii. Și acel cineva era chiar însuși Mântuitorul Iisus Hristos, pentru că el vedea că cei care sunt în jurul lui nu-l înțeleg, n-au înțeles adevărat amenirea lui, au distorsionat termenul acesta de Mesia. El era un împărat cu adevărat, dar nu un împărat lumesc, ci avea să devină peste câteva zile, să devină împărat ceresc. Ori ei n-au reușit să pătrundă în profunzime aceste realități și el era marcat de tristețe. Mai mult decât atât, în al doilea rând, majoritatea cei care îl vor primi acum cu brațele deschise și nurale, peste doar câteva zile vor striga: răstignește-l, răstignește-l. Și el, ca Dumnezeu, știa dinainte tot ce avea să se întâmple. Iată două motive foarte întemeiate pentru care el era trist atunci când s-a intrat în Ierusalim. Noi spunem sărbătorii intrarea triumfală în Ierusalim pentru că a fost pregătită frumos, dar el nu întâmplător a cerut să intre călare pe un asin care era simbolul smereniei. Și, de fapt, smerenie a însemnat toată activitatea lui, începând de la întrupare și până la înălțarea sa la cer. Totul a făcut doar pentru om și pentru mântuirea lui. Și dând dovadă că este cel care vine în această lume ca să renunțe la statutul acesta de Dumnezeu, ia chipul nostru de om, pentru a putea să ne redea acea stare pe care am avut-o înainte de căderea în păcat, să poți să stai față către față de mijlocit în legătură cu Dumnezeu. Sâmbăta dinaintea florilor, știm că este dedicată comemorării morților, se mai spune și moșii de florii sau Lazarul acestei zile, depinde de regiune. Da, este cumva finalul acestor pomeniri a morților, pentru că în fiecare sâmbătă din postul mare este sâmbăta, numită Sâmbăta Morților, dar are o semnificație mai aparte, întrucât în această sâmbătă este și o înviere și este poate cea mai importantă dintre cele trei învieri pe care le-a săvârșit Mântuitorul Iisus Hristos. Ori, exemple pentru noi că sufletul este nemuritor, chiar dacă există acest moment al morții care face trecerea din lumea pământească în lumea de dincolo, iată, ne dă speranță că nu se sfârșește totul cu acest moment, ci sufletele noastre rămân pe mai departe vii în veșnicie. Și atunci, sigur că se justifică rugăciunile noastre pentru cei trecuți în lumea de dincolo, mai ales pentru faptul că din momentul trecerii noastre în veșnicie, noi înșine, pentru fiecare personal, pentru el nu mai poate să facă nimic. Doar cei care rămân în viață pot să mai contribuie la îmbunătățirea stării sufletului în lumea de dincolo. Lucrul acesta este posibil pentru că, iată, am povestit ceva mai înainte de această fire omenească pe care și-a asumat-o Mântuitorul Iisus Hristos. Când vorbim de fire, ființă sau natură umană, vorbim ceea ce ne este comun tuturor. Fiecare, indiferent că suntem persoane diferite, că ne cheamă Vasile, Ioan sau Mircea, toți facem parte din aceeași fire umană. Suntem persoane diferite, dar facem parte din aceeași ființă umană. Deci, cu alte cuvinte, prin persoane facem distinție între noi, dar nu putem face separație. Toți suntem din același aluat, toți facem parte din același aluat, aceeași fire comună. Și Mântuitorul Iisus Hristos această fire comună și-a asumat-o în persoana sa când s-a întrupat. Și aceasta a mântuit-o și aceasta urcă prin înviere și înălțarea la cer, apoi în sânul Sfintei Treimi. Noi toți, ca persoane, facem parte din această fire comună, umană. Și atunci, pe acest adevăr, suntem obligați să contribuim pozitiv pentru însănătoșirea acestei firi. Orice păcat pe care îl săvârșim personal, eu sau cel de lângă mine, contribuie negativ și asupra firii acesteia comune. Este ca și cum, ca să dau un exemplu plastic, cum se întâmplă cu mucegaiul pe alimente. El se tot extinde dacă nu-l stârpește, îl lași, el crește. Așa se întâmplă și cu firea umană. Ea, păcatul meu, păcatul celuilalt, nu face altceva decât să extindă
această alterare a firii omenești, umane. Dacă eu încerc să mă sfințesc, să mă curățesc, atunci contribui la curățirea firii umane. De aceea sunt justificate și rugăciunile pentru cei plecați dintre noi, pentru că ei, pozitiv sau negativ, și-au adus contribuția asupra acestei firi care ne este comună tuturor. De asta este foarte important să realizăm că nu contează de ce etnie suntem, de ce confesiune suntem sau de ce religie suntem sau de ce culoare a pielii suntem, pentru că toți facem parte în această fire comună umană, care în același fel se manifestă și la alte specii. Dacă luăm orice, să zicem, orice specie de animale, și acolo sunt indivizi distinți, dar toți fac parte în aceeași specie. Chiar dacă sunt rase de câini mai multe, au ceva comun. Așa suntem și noi oamenii. Ce slujbe speciale sau au loc în această săptămână în biserici până la Duminica Floriilor? Postul Mare, în special, în fiecare săptămână nu se săvârșește Sfânta Liturghie de luni până vineri. Tocmai pentru a avea o trăire, Sfânta Liturghie presupune să te împărtășești cu trupul și sângele Mântuitorului Iisus Hristos. Ori noi suntem în perioadă de penitență, iar împărtășania este și un moment de bucurie pe care trebuie să-l trăim. Și suntem, fiind în această perioadă de penitență, nu suntem chiar pregătiți sau vrednici pentru așa ceva. Și atunci există această pregătire, să spunem, în care de luni până vineri nu se săvârșește Sfânta Liturghie, pe de o parte. Pe de altă parte, împărtășania are și rol de a ne întări, pentru că este trupul și sângele Mântuitorului, este însuși Hristos. Și atunci s-a găsit această modalitate de a se introduce liturgia darurilor mai înainte sfințite, care daruri sunt sfințite duminica și miercurea și vinerea de obicei să se vârșește liturgia darurilor după masa. Ceea ce înseamnă că dacă vrem să ne împărtășim, trebuie să ne spovedim și să ajunăm până mai târziu. Deci e o jertfă mai mare pe care o aducem. Și abia atunci putem, jertfa noastră este mai mare, efortul nostru duhovnicesc este mai susținut și suntem mai vrednici ca să ne putem împărtăși, și împărtășindu-ne primim putere de la Hristos ca să ducem mai departe această perioadă a postului. Deci atât avem în această săptămână, ca și în celelalte de fapt, miercuri și vineri, avem liturgia darurilor mai înainte sfințite care se săvârșește seara. Sigur că avem sâmbătă, așa cum a spomenit, Sfânta Liturghie a Sfântului Ioan Gură de Aur, unde după care are loc pomenirea morților, fiind și sâmbăta lui Lazar, ultima sâmbătă în care se pot pomeni morții, se pot face parastase. Este bine să știe oamenii, pentru că de la sâmbăta lui Lazar și până la Duminica Tomii nu se mai săvârșesc parastase în Biserica Ortodoxă. De ce? Pentru că sunt prea importante evenimentele și prea frumoasă sărbătoarea Învierii și săptămâna patimilor, pe de o parte, este dedicată Mântuitorului Iisus Hristos, nu trebuie să avem grijă de alte aspecte, iar apoi Învierea și Săptămâna Luminată nu prea este în concordanță cu pomenirea morților. Și este bine să știe lumea, de fapt, lucrul acesta este consemnat și în calendarele bisericești, cine are un calendar în casă și îl studiază, se uită atent la rânduielile bisericești, va găsi perioadele în care nu se pomenesc morții. După care avem duminica aceasta a Floriilor, a intrării triumfale a Mântuitorului în Ierusalim, despre care am vorbit deja, și cu aceasta începe de sâmbătă, de duminică seara, cu slujba vecerniei, intrăm în Săptămâna Mare sau Săptămâna Patimilor. Înainte să pomenim despre Săptămâna Patimilor, ați vorbit dumneavoastră despre simbolul smereniei, asinul, dar cred că trebuie să amintim și de acei mățișori sau ramuri de salcie, care de asemenea reprezintă un simbol pentru Duminica Floriilor. Da, acei mățișori, cum le spunem noi, sunt de fapt, reprezintă acele stâlpări, acele frunze de salcii, ramuri de salcii, care erau în vremea Mântuitorului Iisus Hristos. Salcia este și ea, reprezintă un simbol al smereniei. Dacă ne gândim cum crește și cum crengile ei coboară și se apleacă, exact acest
acest lucru semnifică al smereniei, a plecării în fața cuiva. Și de aceea sunt alese aceste ramuri de salci care reprezintă cel mai bine semnificația aceasta a smereniei. Și tot duminică este și dezlegare la pește, da. În afară de Buna Vestire. Da, sunt cele două zile din perioada Postului Mare, când este dezlegare la pește și la vin. Duminica Florilor marchează așadar începutul săptămânii patimilor. Va fi un program special, cred că în toate lăcașurile de cult în această săptămână. Fiecare zi are o semnificație aparte. Da, o rânduială aparte. Slujbele care se săvârșesc în special seara, toate poartă numele de Denii, pentru că reprezintă o rânduială aparte. Sunt unite cu slujba otreniei, care noi știm de obicei că otrenia se săvârșește dimineața. De aceea și se spune otrenie. Vine de la slavonul utro, care înseamnă dimineață. Și slujba aceasta se săvârșește de acum noaptea ca un fel de priveghi. Și de aceea se numesc așa aceste slujbe, se mai numesc și denii. Cele mai importante denii sunt din Joia Mare și din Vinerea Mare. Joia Mare, când știm cu toții, are o semnificație cu totul aparte. În Joia Mare a spălat Mântuitorul Iisus Hristos picioarele ucenicilor, dând încă o dată dovadă de smerenie sau chiar și de slujire, despre ce vorbeam noi ceva mai înainte, despre Evanghelia Duminicii de ieri. Și apoi avem cina cea de taină, un eveniment foarte important unde s-a instituit cea mai importantă, putem să spunem, taină, pentru că este hrana duhovnicească a fiecărui creștin, taina împărtășaniei, când a rostit acele cuvinte care au rămas și în cultul bisericii: luați, mâncați, acesta este trupul meu, și după aceea, luând paharul, a spus: beți dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu, al legii celei noi. Iată, care au culminat apoi cu arestarea Mântuitorului în grădina Ghețimani. Și de aici încolo încep aceste patimi ale Mântuitorului Iisus Hristos, care sunt foarte bine consemnate și ne sunt amintite în cele 12 evanghelii care se citesc în Joia Mare, seara, la Denia din Joia Mare. Ele ne aduc aminte de acest paș, aceste evenimente prin care a trecut Mântuitorul Iisus Hristos până ce a murit pe cruce și a fost îngropat. Și cu slujba de joi seara intrăm de fapt în ziua de vineri, care este dedicată exclusiv Mântuitorului Iisus Hristos. Este punerea în mormânt, este denia prohodului Mântuitorului Iisus Hristos. În această zi este și ziua liturgică, nu se poate săvârși niciun fel de liturgie, nici chiar liturgia darurilor seara, ci este bine să fie o zi cu ajun până seara, până când este denia prohodului. Nu este zi în care iarăși e bine să știe oamenii că nu se spovedește, nu se împărtășește, deși unii mai vin și oricât le explicăm, ori nu știu, ori uită, dar în această zi noi trebuie să fim concentrați doar pe ceea ce înseamnă Mântuitorul Iisus Hristos. Este o zi cu totul aparte. Dar se mai fac spovedanii în Vinerea Mare? Nu trebuie să se facă. Sigur că mulți oameni vin și nu poți să-i trimiți acasă. Dar le explicăm că i-am primit, îi spovedim, dar le spunem ca la anul să nu mai vină sau în alți ani, pentru că nu este bine să se spovedească în Vinerea Mare. Până în Vinerea Mare este bine să se meargă în cazul acesta la biserică pentru spovedanie. Trebuie încurajați credincioșii pentru acest lucru? Da, este foarte bine. Bine ar fi să nu lase pe ultima săptămână, pentru că atunci se aglomerează la spovedanie și este lume mai multă și atunci spovedania devine cumva mai mecanică, mai superficială. Este bine ca lumea să vină mai din vreme, în perioada postului, ca să nu fie grabă, să poți să stai cu omul, să spună, să-și ușureze sufletul așa cum se cuvine, tu să ai timp să povestești cu el ca și duhovnic. Dacă știi că sunt încă 20 la rând, lucrurile trebuie să meargă mai repede și
Mulți cred că dacă fac acest lucru o dată în an și în 30 de secunde spun câteva lucruri, sunt în regulă până la anul următor, însă lucrurile nu sunt chiar așa. Cred că ar trebui transmis probabil și un mesaj în cadrul slujbelor religioase cu privire la acest lucru. Da, încercăm și spunem, dar din păcate cine trebuie să audă nu este poate duminică la biserică. Deci cei care sunt în biserică aud și însușesc ceea ce le spunem, dar se întâmplă de atâtea ori, exemplu celor care vin în Vinerea Mare la spovedit. Sunt majoritatea oameni care poate nu frecventează regulat biserica și atunci n-aud când îi se spune și vin. Și așa se întâmplă și cu spovedania. Care e, cât este de important să te spovedești în postul Paștelui sau de ce este mai importantă spovedania în această perioadă? Sigur că este cea mai importantă perioadă din punct de vedere duhovnicești, postul Paștelui. De fapt, noi avem mai multe perioade duhovnicești, asemenea anotimpurilor. Avem patru perioade, iar acum am putea să spunem că în postul mare suntem în primăvara duhovnicească. Și avem și rânduiala cea mai aparte, din punct de vedere al rânduierilor liturgice, care ne oferă și sprijin și suport și ne încurajează chiar să, pe de o parte, să conștientizăm starea în care ne aflăm, dar în același timp să ne putem și îndrepta ca să putem să ne întâlnim cu Hristos la luminoasa sărbătoare a Învierii așa cum se cuvine. Și de aceea este foarte important, pe lângă grija asta exterioară pe care o avem de obicei, cum ne îmbrăcăm, cum arătăm, cum ne pregătim bucatele pentru marea sărbătoare, este la fel de important, dacă nu chiar mai mult, cum ne pregătim interiorul nostru pentru această sărbătoare. Cât de curat sufletește putem să intrăm în acest eveniment al Învierii. Dumneavoastră îi pregătiți pe credincioși, dar cum se pregătesc bisericile pentru Noaptea Sfântă a Învierii? Acum sunt aceste rânduieli care s-au transmis din generații în generații. Majoritatea dintre biserici pregătesc acele Paști pentru care se dau, care iar este pe undeva, sunt un substitut al Sfintei Împărtășanii. Pentru că acum, din punct de vedere practic, nu se mai poate realiza Împărtășania ca și în biserica primară. Atunci, în ziua de Înviere, toți se împărtășau. Astăzi este foarte greu, că la câtă lume vine într-o zi de Paști la biserică, n-apuci cât ține liturghia sau în două ore să-i spovedești pe toți ca să-i poți împărtăși. De aceea există această spovedanie și împărtășanie dinainte. Dar și atunci se face această pâine cu vin, care este binecuvântată, sfințită, care se ia în ziua de Paști și în săptămâna luminată pe stomacul gol și înainte de a mânca. Este acest obicei. Pe urmă sunt rânduielile specifice, sărbătorii, avem slujba Învierii, cu canonul Învierii, urmat unele biserici se săvârșește atunci noaptea, chiar și Sfânta Liturghie, așa ar fi mai corect să se întâmple, și abia a doua zi, la ora 12, să fie slujba celei de-a doua învieri, cum se numește, slujba vecerniei, când se citește și Evanghelia în mai multe limbi și este o vecernie cu totul specială, care doar în ziua de Paști se săvârșește. Pe final aș vrea să vă rog să transmiteți telespectatorilor noștri un gând bun înainte de cele două mari sărbători. În primul rând, ce le-aș dori telespectatorilor dumneavoastră, să parcurgă cât mai creștinește aceste două săptămâni care le mai avem până la sărbătoarea Învierii, să caute să fie cât împăcați cu Dumnezeu în primul rând, dar pentru aceasta trebuie să fim întâi împăcați cu cei din jurul nostru, cu semenii noștri, să ne cercetăm conștiința, să vedem dacă am greșit cuiva, să avem această tărie să ne cerem și iertare, pentru că este primul pas de înfrângere a orgoliilor, a mândriei. Și ne apropiem atunci de acest exemplu care ne l-a dat Mântuitorul Iisus Hristos, smerenia. Iată, El intră în lumea aceasta prin smerenie și pleacă tot printr-un act de smerenie din lumea aceasta. Și noi trebuie să urmăm acest lucru. Dacă vom căuta și ne vom strădui să ne apropiem cât de cât de ceea ce înseamnă această
calitate morală a smereniei, atunci cu siguranță că și rânduielile care sunt și sărbătoarea va fi altfel trăită, lucru pe care îl doresc la cât mai mulți dintre telespectatorii dumneavoastră, să fie o sărbătoare cu multă bucurie și liniște sufletească în casele și în familiile lor. Eu vă mulțumesc mult pentru prezența în emisiunea astăzi. Luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim. Practic electrocasnice. Practic tot ce ai nevoie. Situat în complexul comercial din centrul orașului, magazinul Practic Electrocasnice vă întâmpină cu cea mai variată gamă de produse electrocasnice din oraș. Combina frigorifică Arctic la 799,99 lei. Mașină de spălat Studio Casa la 799,99 lei cu un produs electrocasnic vechi la schimb. Aspirator fără sac Samsung la 249,99 lei. Oferim transportul la domiciliu pentru toate produsele achiziționate. Practic electrocasnice. Practic pentru toți. Strada Bogdan Vodă, numărul 13A, în complexul comercial. O casă ține o viață dacă are temelie trainică, dar mai ales un acoperiș rezistent. Viking Krujinski, cel mai mare producător de țiglă metalică și tablă cutată din Polonia și regiune, este soluția. Viking Krujinski produce 6 modele de țiglă metalică elegantă și rezistentă, în diferite culori, pentru toate tipurile de acoperiș. Vinde tablă cutată pentru acoperișuri și fațade, ferestre de mansardă, jgheaburi și burdane din tablă și PVC. Găsiți produsele noastre expuse pe strada Bogdan Vodă, în curtea de lângă pompieri. Iar pentru detalii suplimentare, ne puteți contacta la telefon 0740 635 476 sau 0741 233 656. Garantăm cel mai bun raport calitate-preț. Alege produsele Viking Krujinski. O decizie corectă pentru casa ta. Pentru orice eveniment important din viața ta, notează această pensiune. Pensiunea Dolly. Într-o nouă ambianță și cu un stil elegant, cu o capacitate de 400 de locuri, pensiunea Dolly vă așteaptă cu meniuri pentru toate gusturile și cu prețuri începând de la 90 de lei per meniu. Oferim organizatorilor posibilitatea alegerii meniurilor, fie pentru nunți, botezuri, fie pentru evenimente private. Primele 10 rezervări din acest an beneficiază de reduceri substanțiale de preț. Ai notat? Pensiunea Dolly, la ieșirea din Sighet spre Satul Mare. Nou, elegant și accesibil tuturor. Telefon 0754 948 444. Casa Verde, depozitul unde casa ta prinde viață. Comercializăm la cele mai bune prețuri materiale de construcții, de finisaj interior și exterior, instalații termice și sanitare, vopsele, lacuri, scule și unelte. Vino în showroom-ul de pe strada Gheorghe Șincai, numărul 35. Te întâmpină o echipă profesionistă care îți stă la dispoziție pentru ca tu să-ți alegi cele mai bune materiale pentru construcția ta. Vindem cu plata în rate avantajoase direct din magazin și asigurăm transportul la domiciliu. Oferim bonusuri suplimentare în funcție de valoarea achizițiilor. Casa Verde e pentru casa ta. La Casa Verde găsești capete de stoc la gresie și faianță, cu prețuri de la 16 lei metru pătrat. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Au fost făcute publice rezultatele simulărilor la evaluarea națională și pentru examenul de bacalaureat. Inspectoratul Școlar Județean vă informează cu privire la câteva note luate de către elevii maramureșeni. În 31 martie 2017 s-au afișat rezultatele la simularea evaluării naționale pentru elevii claselor a 8-a
și la simularea examenului de bacalaureat național pentru elevii claselor a 11-a și a 12-a. În ceea ce privește valoarea națională la clasa 8-a, 62,47% dintre elevii au obținut medii peste 5 la limba și literatura română, 78,44% la limba maternă și 34,93% la matematică. În ceea ce privește procentele la simularea examenului de bacalaureat național, pentru clasa 11-a, la limba și literatura română, avem 54,88% de note peste 5, la limba maternă 42,26%, iar la proba obligatorie a profilului 41,51% dintre elevi au obținut note peste 5. La clasa 12-a, la limba și literatura română, 62,97% au obținut medii de trecere, la limba și literatura română, 59,79% la limba maternă. La proba obligatorie a profilului am avut un procent de 47,41%, iar la proba la alegerea profilului și a specializării, 51,28% dintre elevi au obținut note peste 5. În ceea ce privește notele de 10, pentru clasa 11 am avut 2 elevi cu note de 10 la română și 7 elevi cu note de 10 la proba obligatorie a profilului. În ceea ce privește clasa 12, 4 elevi au obținut nota 10 la română, 14 elevi au obținut această notă la proba obligatorie a profilului și tot 14 elevi la proba la alegerea a profilului. Referitor la tranșele de note, la limba și literatura română, pentru clasa 12 au fost înscriși 3.785 de elevi și au participat la simulare 3.514. Dintre aceștia, 195 au obținut note între 1 și 1.99, 201 între 2 și 2.99, 375 între 3 și 3.99, 531 între 4 și 4.99, 803 între 5 și 5.99, 547 între 6 și 6.99, 353 note între 7 și 7.99, 304 între 8 și 8.99, 202 între 9 și 9.99, iar 4 elevi au obținut nota 10. La limba maternă au fost înscriși 103 elevi și s-au prezentat la simulare 97. 7 elevi au obținut note între 1 și 1.99, 5 elevi între 2 și 2.99, 10 elevi între 3 și 3.99, 17 elevi între 4 și 4.99, 24 de elevi între 5 și 5.99, 17 între 6 și 6.99, 8 între 7 și 7.99, 5 între 8 și 8.99 și 4 elevi obținut note între 9 și 9.99. La proba obligatorie a profilului, care a constat în proba scrisă fie la matematică, fie la istorie, au fost prezenți 3402 elevi, dintre care 639 au obținut note între 1 și 1.99, 338 între 2 și 2.99, 369 între 3 și 3.99, 447 între 4 și 4.99, 547 între 5 și 5.99, 382 între 6 și 6.99, 313 între 7 și 7.99, 208 între 8 și 8.99, 149 între 9 și 9.99, iar 10 elevi au obținut nota 10 la această simulare. Cum arată notele în urma acestor simulări? Se pot pregăti elevii Maramureșeni și mult mai bine pentru... Bineînțeles, întotdeauna rezultatul la simulări este mai mic decât rezultatul la examenele propriu-zise. Rolul acestor simulări, pe lângă familiarizarea elevilor cu rigorile unui examen, constă și în prognoza într-un moment dat a situației elevilor pentru și a pregătirilor pentru aceste examene. În urma rezultatelor, acestea vor fi discutate cu elevii, cu profesorii, în cadrul consiliilor profesorale, în cadrul comisiilor metodice, la ședințele cu părinții și va fi organizat la nivelul fiecărei unități de învățământ preuniversitar un plan remedial pentru îmbunătățirea performanței școlare. Notele se pot trece în catalog la cererea elevilor? Doar la cererea expresă a elevilor.
Colegiul Național al Asistenților Sociali din România, în colaborare cu Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Maramureș, au marcat împreună în acest an Zilele Asistenței Sociale. O întâlnire de lucru a asistenților sociali și specialiștilor din domeniul social a avut loc vineri la sediul de GSPC Maramureș din Baia Mare. Au fost realizate prezentări privind specificul activității desfășurate de către autorități publice și ONG-uri din județele Maramureș și Sălaj. Sărbătorim Zilele Asistenței Sociale. Direcția Generală de Asistență Socială găzduiește acest an evenimentul, prilej cu care asistenții sociali au ocazia să se cunoască, să ne cunoaștem noi membrii din colegiu, colaboratorii, dorind în acest fel să împărtășim experiența, să facem intervizare chiar sau, de ce nu, să socializăm. Asistența socială este o activitate solicitantă. Dorim să ne menținem la un nivel de profesionalism, empatie și dăruire, astfel că împreună, ca o echipă, să putem să răspundem cât mai bine și adecvat nevoilor tuturor persoanelor aflate în dificultate. Zilele Asistenței Sociale și luna martie, luna Asistenței Sociale, sărbătorită la nivel internațional, este un eveniment promovat de către Federația Internațională a Asistenților Sociali, în România de către Colegiul Național al Asistenților Sociali. A avut loc în 21 martie în București, chiar și Gala Națională a Excelenței în Asistență Socială, în care au fost recunoscute meritele celor mai buni asistenți sociali din România pe diferite domenii. Noi astăzi organizăm împreună cu DGASPC și cu toți asistenții sociali din Maramureș, care vor fi prezenți și care nu sunt prezenți, zile marcăm acest eveniment al asistenței sociale și al bucuriei asistenților sociali de a fi împreună. Săptămâna aceasta se încheie Luna Națională a Asistenței Sociale, de fapt se sărbătorește la nivel internațional asistența socială, prilej cu care le spunem încă o dată colegilor asistenți sociali la mulți ani, dar și colaboratorilor noștri din domeniul social. Întâlnirea de azi, în colaborare cu DGASPC Maramureș, are ca scop a ne întâlni și a discuta despre activitățile pe care fiecare instituție din domeniul social le desfășoară, pentru a ne cunoaște cât mai bine. DGASPC Maramureș susține întotdeauna inițiativele instituțiilor și organizațiilor neguvernamentale din domeniu. În cazul de față este vorba despre Colegiul Național al Asistenților Sociali din România. Îi felicităm și cu această ocazie pe asistenții sociali pentru activitatea pe care o desfășoară și pentru faptul că sunt mereu aproape, alături de grupurile vulnerabile, atât de copiii aflați în dificultate, cât și de persoanele vârstnice. Tocmai de aceea trebuie să fim și noi conștienți de faptul că o investiție corespunzătoare în asistența socială reprezintă de fapt o investiție în bunăstarea societății noastre, cu accent pe integrarea acestor grupuri vulnerabile în societate. Îi felicităm încă o dată pe asistenții sociali și le dorim la mulți ani și multă putere de muncă. Doamnelor și domnilor, emisiunea Actualitatea Mara Media i-a sfârșit. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă invit să rămâneți în continuare alături de programele noastre.